Мы об этом хорошо знаем и полагаю, что в ближайшие дни будет заседание рабочей группы. Noi cunoaștem foarte bine această situație. Presupunem că în câteva zile va fi efectuată o întâlnire a grupelor de lucru în domeniul învățământului. Acolo se va discuta despre problemele apărute în regiune și vom căuta o soluție. Suntem de părere că nici școlile, profesorii și mai ales elevii nu trebuie să sufere de pe urma conflictelor existente. Как их решать, и мы все настроены, чтобы ни школы, ни учителя, ни тем более дети не страдали от каких-то нерешенных вопросов на двусторонней основе. Există și momente tehnice legate de anumite modele comportamentale a conducerii acestui liceu, de anumite relații ale sale cu conducerea transnistreană, da? Anumite atitudini, dar există desigur și anumite presiuni ale administrației de la Tiraspol, care nu este încântată de predarea în limba română, de predarea unor obiecte gen istorie românilor, etc. De aici și parvin aceste presiuni. Asta este primul element. Și al doilea element, desigur că trebuie privite lucrurile și din perspectiva integrării europene a Republicii Moldova. Administrația de la Tiraspol se crispează deci pe aceste subiecte, este vizibil deranjată și încearcă să producă presiuni pentru a opri Chișinău de pe acest itinerar sau pentru a provoca anumite проблемы, дестабилизации, dacă vreți, și alte acțiuni de acest gen. Комиссия уже назначена на следующей неделе, если она состоится. А после этого мы условились, соберемся. Grupul de lucru se va întruni într-o ședință săptămâna viitoare, după care ne vom implica și noi pentru a rezolva problemele apărute. А мы сейчас решили подключимся, как только рабочая группа найдет узкие места и предложения, как их решать. Uneori și conducerea acestor anumitor licee, întreprinderi, etc., le oferă motive conducerii transnistrene. Totodată noi vedem și reacția României, una destul de belicoasă, una destul de... și nu atât a României, ca să fiu mai corect și mai discret, cât a lui Traian Băsescu, acestui președinte.